Din partea mea, Dani Mocanu, vocea interlopilor din România, dedic această melodie pentru Saigon, omul care din pricina problemelor a devenit tare precum un munte. Știți și voi că ce nu te omoară te face mai puternic. Sunt băiat calificat, nu sunt prăduitor. Știți bine că eu v-am fost mereu de ajutor. De ce mă denigrați? De ce vă dați la mine? De ce vreți să mă priviți de la înălțime? Mergeam lângă voi, vă ajutam să faceți fapte, dar eu din câștig nici măcar nu aveam parte. Mă treceați la fraierii, mă credeați mai mic, dar cu toate astea eu tot v-am iubit. Tare, tare, ca un munte, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Din familia mea, de față cu lumea l-ați lovit fără milă și toată iubirea mea s-a transformat în silă. Azi eu vă mulțumesc pentru toate relele, m-ați învățat să nu mai am deloc scrupule, nu mai am sentimente, sorece ca gheața și să fiu imun la orice m-a învățat viața. Tare, tare, ca un munte, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Mi-am găsit o familie la Turnul Eiffel, o familie de negri băieți de oțel. Au fost trădați și ei, la fel ca și mine, și ne-am separat de tot să ne fie bine. Aici cel mai important este caracterul, suntem unul pentru toți și toți pentru unul. Mă iubesc băieții și eu țin la ei, e mai bine cu străinii decât cu ai tăi. Tare, tare, ca un munte, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, ca un munte, viața m-a făcut așa și nimic nu mă doboară, orice mi s-ar întâmpla. Tare, tare, viața m-a făcut așa